Astăzi, invazia Armatei Roșii în România în cel de-al doilea război mondial este percepută de o majoritate semnificativă drept eliberarea românilor din gheara legionarilor și drumul spre prosperitate. Însă aceste lucruri sunt doar niște idei false, propulsate și promovate de regimul comunist care avea să conducă la București pentru aproape 50 de ani. Capitolul 1. 1941. Intrarea României în război și contextul estic. În timp ce la Moscova se vorbește de atacul Germaniei naziste împotriva URSS, la 23 iunie 1941, moment care declanșează așa numitul Mare Război pentru apărarea patriei, pentru noi, aceea zi are o semnificație istorică diferită. Intrarea României în cel de-al doilea război mondial, pentru eliberarea Basarabiei, nordul Bucovinei și ținutul Herța, teritorii ocupate prin forță de Uniunea Sovietică în iunie 1940, ca urmare a punerii în aplicare a protocolului adițional secret, pactului Ribbentrop-Molotov. Pe 23 august 1939, Germania nazistă și Uniunea Sovietică au semnat pactul Ribbentrop-Molotov, al cărui protocol secret prevedea împărțirea Poloniei și României între cele două puteri, URSS revendicând României, Bucovina de Nord și Basarabia. În septembrie, Polonia este invadată și împărțită conform pactului. În iunie 1940, ca urmare a ultimatului dat de Uniunea Sovietică, România a fost nevoită să evacueze și să cedeze fără luptă Basarabia și Bucovina de Nord, de asemenea și ținutul Herța, care nu făcea parte nici din Bucovina, nici din Basarabia și anterior nu fusese revendicat de URSS. Instalat la 4 iulie 1940, guvernul Ion Gigurtu, pretextând o tentativă de a câștiga bunăvoința Germaniei hitleriste, a introdus o legislație antisemită, în concordanță cu propria sa ideologie fascistă și după modelul german. El însă nu a reușit să obțină sprijinul Germaniei, deoarece aceasta îi sprijinea pe cei care pierduseră primul război mondial și care solicitau din ce în ce mai virulent revizuirea granițelor. Astfel că, la 30 august 1940, prin dictatul de la Viena, puterile Axei au forțat România să cedeze Ungariei jumătate din Transilvania. Zona respectivă a fost cunoscută drept Transilvania de Nord pentru a fi deosebită de Transilvania de Sud, care a rămas sub guvernare românească. Pe 7 septembrie 1940, prin tratatul de la Craiova, Cadilaterul a fost cedat Bulgariei. În septembrie 1940, Ion Antonescu a fost numit de regele Carol al II-lea prin decret regal prim-ministru, însărcinat cu formarea unui guvern de Uniune Națională. Generalul Antonescu le-a propus sărănișilor și liberalilor să colaboreze la guvernare, însă aceștia au refuzat și după abdicarea lui Carol al II-lea, la cererea lui Antonescu, cele două partide au refuzat în continuare să se implice în mod direct la guvernare, desemnând doar niște specialiști din rândurile propriilor membri pentru a sfătui guvernul format de Antonescu. Astfel, Ion Antonescu și-a format guvernul din legionarii conduși de Horia Sima, din apropiați ai săi, militari și civili, la care a adăugat și consilierii desemnați de partidele istorice și a dat la semnat foarte tânărului rege Mihai I decretul prin care România a fost declarată stat național legionar. Capitolul 2. 23 august 1944, lovitura de stat și schimbarea taberei. La 20 iunie 1944 este creat Blocul Național Democrat, format din comuniști, social-democrați, liberali și țărăniști, care la 23 august, alături de rege, au lansat o lovitură de stat împotriva guvernului Antonescu, trecând de partea aliaților. Lovitura de stat a permis însă totodată și creșterea vitezei cu care avansa Armata Roșie în România și a oferit în același timp armatei române posibilitatea de a elibera țara de ocupație germană. Mihai I anunță ieșirea României din alianța cu puterile Axei și imediata încetarea războiului cu Națiunile Unite. Din acest moment încitează lupta și orice act de ostilitate împotriva armatei sovietice, precum și starea de război cu Marea Britanie și Statele Unite. Primiți pe soldații acestor armate cu încredere. Monarhul le spune militarilor, prin intermediul proclamației către țară, că România a acceptat armistițiul oferit de Uniunea Sovietică, Marea Britanie și Statele Unite ale Americii, care de fapt nu exista, cerându-le să înceteze lupta și orice act de ostilitate împotriva armatei sovietice. Evenimentele de la 23 august 1944 nu numai că au luat prin surprindere cancelariile occidentale. Winston Churchill, de pildă, s-a grăbit să negocieze direct cu partenerul său sovietic, Iosif Stalin, la Moscova, interesele Imperiului Britanic, puse în pericol de larga deschidere a porții Balcanilor Armatei Roșii prin actul politico-militar de la București, dar au plasat armata română într-o gravă confuzie.
Capitolul 3. Armata Roșie, prizonierii și ocuparea teritoriului. August-septembrie 1944. În absența unui armistițiu semnat, trupele sovietice i-au tratat în continuare pe români drept inamici. Armistițiul a fost semnat 3 săptămâni mai târziu, pe 12 septembrie 1944, în termeni dictați de la Moscova. Negocierile interaliate au întârziat semnarea armistițiului pentru ca sovieticii să ocupe cât mai mult posibil din România, astfel încât să poată dicta termenii armistițiului. În această perioadă, un număr de 144.000 de soldați români au fost luați prizonieri de război de către sovietici fără luptă, ca urmare a ordinului de încetare a focului dat de rege, și au fost trimiși pe jos în lagăre din Uniunea Sovietică. Aproximativ o treime dintre ei murim pe drum. România, care urma să obțină Transilvania sau cea mai mare parte a ei, o ambiguitate bine utilizată mai apoi de Stalin, era obligată să pună la dispoziție 12 divizii de infanterie cu mijloace suplimentare în vederea continuării luptei împotriva Germaniei și Ungariei. În noaptea de 12 spre 13 septembrie 1944, la Moscova s-a semnat, după îndelungi tergiversări, armistițiul între guvernul român și guvernele Națiunilor Unite prin reprezentanții lor. Convenția de armistițiu prevedea recunoașterea anexiunilor sovietice din iunie 1940, menținea în fapt ocupația militară și impunea plata unei despăgubiri de război în valoare de 300 de milioane de dolari, plătibile în curs de 6 ani. Până pe 12 septembrie, Armata Roșie controla o mare parte din teritoriul țării. Prin armistițiul dintre România și aliați, România se punea sub controlul unei comisii aliate, alcătuite din Uniunea Sovietică, SUA și Marea Britanie, în timp ce militarii sovietici exercitau controlul de facto. Basarabia și Bucovina de Nord au fost încorporate Uniunii Sovietice. Regele afirma că România a ieșit din alianța cu Germania în speranța că va fi tratată ca un aliat. În realitate, armata sovietică a ocupat țara și s-a comportat ca într-un teritoriu cucerit. Prezența sa a influențat decisiv evoluția politică ulterioară. S-a creat astfel o discordanță între statul politico-juridic internațional de jure și cel de facto al României. Pentru că dacă, potrivit convenției de armistițiu, aceasta continua să fie un stat independent și suveran, cu restricțiile prevăzute de unele articole, România avea statutul de țară ocupată, cu principalele atribute de suveranitate și independență uzurpate de autoritățile sovietice de ocupație. Iuliu Maniu, liderul țărănișilor și cea mai importantă figură din executiv la acea vreme, declara: atâta timp cât trupele sovietice staționează pe teritoriul României și exercită o influență directă asupra guvernului și administrației, nu poate fi vorba despre o exprimare liberă a voinței naționale. Calculul făcut la București, potrivit căruia prezența comunistului Lucrețiu Pătrășcanu în fruntea delegației române care a negociat armistițiul la Moscova va determina condiții mai bune pentru România, s-a dovedit a fi unul greșit. Sir Archibald Clark Kerr, reprezentantul Marii Britanii în capitala URSS, scrie că Pătrășcanu venise aici convins că, în calitate de comunist, va găsi de îndată cheia spre inimile rușilor și va dezvălui ușa pentru un armistițiu mai blând. Flota maritimă a fost capturată de sovietici. 106 vase de război, dintre care 15 vase de luptă și 91 de vase auxiliare, precum și flota comercială. Prin capturarea navelor româniști de la Marea Neagră și Dunăre, Marina Regală s-a aflat în imposibilitatea de a întreprinde acțiuni ofensive în colaborare cu forțele navale sovietice. Așadar, Armata Roșie intra într-o țară pe care o considera inamică. Poziția înaltului comandament sovietic față de armata română este ilustrată de un document din 2 septembrie 1944, prin care generalul Antonov, locțiitorul șefului Marelui Stat Major Sovietic, făcea cunoscut mareșalului Malivnoschi ordinul lui Stalin de a reaminti reprezentanților guvernului român că armistițiul cu România nu a fost încă semnat, cerându-le trupelor frontului 2 ucrainean să continue îndeplinirea misiunilor date prin directivele cartierului general. Astfel, Armata Roșie a ocupat, până la jumătatea lunii septembrie 1944, cea mai mare parte a teritoriului național, capitala și principalele puncte strategice, instalându-și comandanți militari în orașele mai importante din Moldova, Muntenia și Dobrogea. Armata Roșie intră în București pe 30 august 1940, un manifest fiind adresat cetățenilor capitalei, spunând că trupele sovietice eliberatoare vor asigura siguranța și libertatea lor. Armata Roșie este creditată pentru dezarmarea soldaților nemți și pentru eliberarea Transilvaniei de Nord. Însă, acestea au fost eliberate de fapt de soldații români. Armata Roșie a fost primită de români ca eroi și eliberatori, cu flori, steaguri fiind fluturate și urale strigate. Cel puțin așa se dorea a părea, deoarece totul a fost organizat de propagandiștii coloaniei a 5-a a sovieților și de comuniștii români. În București, copiii nu aveau voie să iasă afară, iar femeile erau sfătuite să nu iasă pe stradă.
ulterior fiind adăugată măsura interzicerii cetățenilor de a ieși afară după ora 8 seara. Altfel, soldații ruși ar fi tras. Poliția a mers din casă în casă, cerând locuitorilor să ridice steagul URSS sau un steag roșu, pe lângă steagul României. Prin eliberare, Moscova s-a referit la cucerire, iar prin cuvântul prietenie s-a referit la tiranie și stăpânire. Deși regele Mihai I a ordonat armatei române încetarea focului, armata roșie a pătruns pe teritoriul României, unde au lăsat în urmă distrugerea ale satelor și obiectelor oamenilor, cadavre și femei abuzate. Soldații sovietici jefuiau pe români în plină stradă, confiscând cel mai des ceasurile lor. Inclusiv capitala a avut de suferit în urma libertății depline a armatei roșii. Multe prăvăli fiind întoarse cu susul în jos. Mulți locuitori și-au părăsit satele pentru a se da la o parte din calea forțelor sovietice. Armata și generalii sovietici au considerat că după acest război, soldații beneficiază de dreptul de a se descărca pe populația țărilor eliberate. Chiar și după un armistițiu, armata sovietică s-a comportat cu populația României ca un popor cucerit, beți pentru răzbunare și beți la propriu. Familiile își ascundeau fiicele în poduri și fânuri, însă nu toate scăpau de seta soldaților de răzbunare. Obiceiul militarilor într-o gospodărie românească era să abuzeze femeile din aceasta, să omoare bărbații care încercau să le apere, să fure tot ce doresc, iar ce nu pot lua, să ardă. Avem și o mărturie de la acea vreme. Aveam 6 ani când, într-o noapte, soldații ruși au bătut la poarta casei noastre și l-au strigat pe tatăl meu pe nume. Erau călare pe cai mari, iar prezența lor inspira teamă. Îl căutau pe așa zisul boier, așa cum îl numeau ei, considerându-l chiabur, întrucât familia noastră deținea casă, moară și pământ. Tatăl meu le-a transmis că persoana căutată este plecată. Apoi a reușit să fugă și s-a ascuns la un văr. Întreaga familie a părăsit locuința după ce soldații au pătruns în casă și au devastat-o. În sat au avut loc numeroase abuzuri, gospodării jefuite, animale sacrificate, femei agresate. Trupele au rămas în zonă aproximativ o săptămână, în contextul înaintării lor spre Dunăre, în direcția Zimnicea. Însă, rătăcind drumul, s-au îndreptat spre Giurgiu și au staționat o perioadă în localitatea Contești, județul Telorman. În tot acest timp, noi ne-am ascuns la o rudă, unde dormeam în pod, feriți de privirile soldaților. Mama mergea zilnic acasă, fiind obligată să le gătească. Într-o zi a fost surprinsă de soldați în beci. Pentru a evita represaliile, le-a oferit băutură și a reușit să plece. Printre ei se afla un rus basarabean, care vorbea românește. Observându-mă lângă mama, a spus că îi semăn cu fiica lui rămasă în Rusia și a cerut să fiu lăsată cu el. Familia m-a ascuns, temându-se să nu fiu luată. La un moment dat, un soldat a urmărit-o pe mama, călare, însă ea a reușit să fugă și să se ascundă în casa unui fin. Soldații ocupaseră complet locuința noastră. Erau murdari, plini de păduchi, iar după plecarea lor, casa a rămas într-o stare deplorabilă, infestată de plojnițe. Satul fusese puternic afectat, multe familii fiind jefuite. Ulterior, după aproximativ o săptămână, a venit ordinul de retragere de la comandament, iar trupele au părăsit localitatea. Experiența ocupației sovietice din 1944 a rămas adânc întipărită în memoria comunității. Multe dintre suferințele îndurate atunci nu au fost pe deplin consemnate sau discutate public. Cei care au încercat să raporteze autorităților crimele armatei roșii au fost reduși la tăcere, dosarele lor fiind arse sau fiind anchetați ulterior pentru insulte aduse asupra aliaților. Autoritățile în sine erau speriate să vorbească sau să acționeze în privința abuzurilor militarilor sovietici din cauza presiunilor de la Moscova, deoarece astfel de acțiuni puteau fi considerate provocări la adresa Uniunii Sovietice. Prin abuzurile militarilor sovietici, Moscova a arătat românii și celorlalte popoare învinse din estul și centrul Europei cine deținea puterea de fapt. Rusia ordona românilor să schimbe rubla la cursul de 100 de lei româniști, de peste 10 ori mai mare ca valoarea normală. Astfel, moneda românească a fost slăbită, provocând inflație, sărăcind România și fiind îngenunchiată Uniunii Sovietice. Prin aceste măsuri de supunere, frica a fost instalată asupra întregii Românii și a fost cel mai puternic mijloc de stăpânire a poporului român. După frică, următorul cel mai puternic instrument de stăpânire a fost propaganda. Propaganda bolșevistă și sovietică avea să înflorească pentru următorii 50 de ani. O generație întreagă avea să afle că Uniunea Sovietică este un prieten și eliberatorul lor din ghearele nemților și a nazismului. Însă, comuniștii români erau încântați de situație și recunoscători armatei roșii. Gheorghe Gheorgheu Deici declara public: fără ajutorul Uniunii Sovietice, poporul nostru nu ar fi putut zdrobi forțele reacțiunii. Aliații occidentali au recunoscut faptele barbare ale soldaților sovietici, însă nu au putut acționa, deoarece
au avut nevoie de Stalin și de forța acestuia. România nu a contat pe lângă puterea acestora și nevoia de stabilitate, așa că prețul a fost plătit de popoarele contropite de armata eliberatoare. Capitolul 5. Eliberarea Transilvaniei de Nord. Eliberarea Transilvaniei, începută după 23 august 1944, s-a realizat în strânsă colaborare cu Uniunea Sovietică, sprijinul Armatei Roșii fiind esențial pentru succesul operațiunilor militare română-sovietice. După schimbarea taberei și alăturarea României Națiunilor Unite, armata română a contribuit activ la înlăturarea trupelor germane de pe teritoriul național, creând condițiile necesare pentru înaintarea rapidă a forțelor sovietice. La adăpostul acoperirii strategice asigurate de trupele române, armatele sovietice au înaintat aproximativ 1000 de kilometri fără a întâmpina rezistență semnificativă și au traversat fără luptă trecătorile Carpaților meridionali și occidentali. Această înaintare rapidă a permis stabilizarea frontului și organizarea unor operațiuni ofensive ample împotriva forțelor germano-ungare din nord-vestul țării. Eliberarea Transilvaniei s-a încadrat în operațiunea ofensivă Debrețin, concepută și coordonată de înaltul comandament sovietic, care urmărea atât eliberarea nord-vestul României, cât și înaintarea în estul Ungariei până la Tisa. În cadrul acestei operațiuni, cooperarea dintre armata română și unitățile sovietice a fost constantă. Trupele române au acționat în legătură directă cu formațiuni sovietice, precum Corpul 104 Armată, participând împreună la eliberarea orașului Cluj. Sprijinul sovietic a constat în coordonare strategică, susținere logistică și presiune continuă asupra inamicului pe mai multe direcții, ceea ce a slăbit capacitatea de apărare a trupelor germano-ungare. Ofensiva s-a desfășurat în 3 faze, culminând la 23 octombrie 1944 cu eliberarea orașului Carei și atingerea frontierii româno-ungare. Deși Armata Roșie contribuise alături de armate la eliberarea nord-vestului Transilvaniei, sovieticii au impus evacuarea autorităților românești reinstalate în 4 județe din fostul teritoriu ocupat de Ungaria. Articolul 19 al Convenției de Armistițiu, semnată la Moscova la 12 spre 13 septembrie 1944, stipula că Transilvania, sau cea mai mare parte a ei, urmea să fie restituită României. Formularea ambiguă încuraja guvernul maghiar să spere că va obține concesii teritoriale din partea României. Știm astăzi, grație publicării jurnalului liderului comunist bulgar Gheorghe Dimitrov, cum Stalin le-ar fi spus Ani Paucăr și lui Gheorghe Udeș în ianuarie 1945 să lanseze ideea că un guvern de orientare comunistă va putea contribui la obținerea nord-vestului Transilvaniei. La numai 2 zile de la instalarea prin forță a guvernului Petru Groza, la 8 martie 1945, prim-ministrul român adresează o telegramă lui Stalin, prin care îi transmite dorința poporului român de a reintegra Transilvania României. A doua zi, printr-o altă telegramă, ca și cum abia aștepta solicitarea premierului român, Stalin răspunde că este de acord cu cererea guvernului de la București. Și, la 13 martie 1945, o ședință solemnă a executivului, ținută în mod simbolic la Cluj, salută gestul generos al URSS, determinat de faptul că, la București, se afla un guvern care se bucurea de încrederea liderului de la Kremlin. Reinstalarea administrației românești în nord-vestul Transilvaniei, o problemă pe care guvernele anterioare în zadar încercase să o rezolve, fusese obținută de guvernul Petru Groza în mai puțin de o săptămână de la impunerea sa. Dinu Brătianu declara la acea perioadă: prezența armatei sovietice și sprijinul acordat de aceasta unui singur grup politic au creat o situație în care opoziția este lipsită de mijloacele legate de exprimare. În aceste condiții, libertatea politică este iluzorie. Capitolul 6. Mihai I numește un premier pro-sovietic. La 6 martie 1945, doctorul Petru Groza a fost impus în funcția de prim-ministru la presiunile făcute de Uniunea Sovietică, care a amenințat în caz contrar cu neretrocedarea Transilvaniei către România. Deși Groza a mimat la apartenența la un partid propriu, în fapt era un executant docil al deciziilor luate de comuniști și al ordinelor venite de la Moscova. Cum declara și el, guvernul pe care îl conduc are sprijinul Uniunii Sovietice. Întrucât guvernul său nu a fost recunoscut de americani și englezi, regele Mihai I i-a cerut în august 1945 demisia. Când Groza a refuzat, fapt unic în istoria regalității în România, regele a intrat în așa zisa grevă regală, perioada în care guvernul a acționat neconstituțional. Regele Mihai I spunea: guvernul instalat în martie 1945 nu a fost expresia voinței mele, ci rezultatul presiunilor exercitate de reprezentanții sovietici. Puterile occidentale au protestat formal,
dar realitatea era că România se afla deja în sfera de influență a Uniunii Sovietice. Guvernele succesive conduse de Groza au prezidat primele procese politice din România, fraudarea alegerilor din 1946 și lichidarea opoziției, suprapunându-se cu procesul de acaparare a puterii politice de către comuniști. În 19 noiembrie 1946, alegerile din România au fost falsificate de comuniști datorită prezenței Armatei Roșii pe teritoriul țării și intimidărilor la care au fost supuse partidele istorice, anume Partidul Național Țărănesc, condus de Iuliu Maniu, și Partidul Național Liberal, condus de Dinu Brătianu. Acestea au fost stabilite după multe amânări pentru 19 noiembrie 1946. Știind că nu poate obține majoritatea de unul singur, PCR, Partidul Comunist Român, a creat un simulacru de front al partidelor zise muncitorești, numit Blocul Partidelor Democrate, dintre care făceau parte Partidul Comunist, Partidul Social Democrat, Frontul Plugarilor, Partidul Național Liberal Aripa Gheorghe Tătărăscu, facțiunea țărănistă condusă de Anton Alexandrescu și Uniunea Patrioților. Principalii concurenți ai comuniștilor și partidelor lor satelit erau două partide istorice, cu tradiții democratice, PNL și PNC. Deși aceste două partide se bucurau de susținerea majorității electoratului românesc, comuniștii au fost cei care au numărat voturile. Liderii partidelor istorice declarau: alegerile organizate sub presiune și intimidare nu pot constitui temelia unei ordini constituționale. România riscă să pierdă nu doar un guvern, ci însăși libertatea ei politică. Alegerile organizate sub presiunea forței și într-un climat de intimidare administrativă și polițienească nu pot exprima voința națiunii. România are nevoie de garanții internaționale reale pentru a putea organiza un scrutin liber. Oficial, guvernul Groza declară că alegerile au fost câștigate de comuniști în proporție de 70%. Acum, știm exact, pe baza documentelor de arhivă, că PCR și acoliții lor au obținut prin intimidări și amenințări grave încălcări ale legislației, nu mai mult de 47%, în timp ce partidelor democratice le-a revenit o ușoară majoritate, care le-ar fi dat dreptul legitim de a crea noul guvern. Însă, aceste date nu sunt sigure, majoritatea documentelor privind alegerile fiind pierdute sau distruse. Corneliu Coposu afirma: începând cu 1945, viața politică din România a devenit o ficțiune. Existau partide, existau declarații, existau aparențe constituționale, dar decizia reală aparținea reprezentanților sovietici. Guvernul era menținut prin sprijin extern, iar opoziția era sistematic intimidată. Regimul comunist din România nu a fost rezultatul unei revoluții interne și nici al unei opțiuni majoritare. El a fost impus prin forța ocupației sovietice. Fără prezența Armatei Roșii, comuniștii, care reprezentau o forță politică insignifiantă înainte de 1944, nu ar fi putut prelua și menține puterea. Regimul comunist a realizat represiuni foarte dure față de membrii opoziției prin dorința de eliminare. Unul dintre cele mai cunoscute procese fiind procesul Maniu, liderul țărănist și principalul politician din acea perioadă care beneficia de o mare apreciere din partea populației. Acesta a declarat în timpul procesului: nu am conspirat împotriva statului român, am apărat prin toate mijloacele legale independența și regimul său constituțional. Dacă aceasta este o crimă, atunci îmi asum răspunderea. Ulterior, prin represiuni, propagandă și amenințări, comuniștii dețin puterea completă în stat, urmând o perioadă în care crezurile comuniste și marxiste au fost bine implementate în România din punct de vedere politic și social. Lucru ce avea să țină pentru următorii 45 de ani.